Panouri solare de 445, 12 bucăți. Panourile astea merge cu un MPP de la Victron 250 cu 100. Iar al doilea banc de panouri, 18 panouri de 405W, merge cu un Iason de 11 kW. MPP-ul solar, tot Iason se numește, cu 4 baterii de 2,4 kW bancul, iar Victronul merge cu 12 panouri de 445. Acum vreau să vă arăt ce produce, ce știe Victronul de fapt. Bateriile sunt pline. Iar MPP solarul $2600 de W produce. Am un consum de 2200, am un boiler de apă, Victronul. Din MPP-ul ăsta Victron am tras cel mai mult 5112, cred că se vede, de vați. Bateriile aproape sunt pline. Merge belea Victronul, adevărat. E sculă. Bateriile sunt acum solarul nu merge pentru că am lăsat în jos siguranțele ca să vedem valoarea maximă a MPP-ului. Asta e instalația mea fotovoltaică, cam dezordonată, dar își face treaba. Acum pornesc siguranțele. Mulțumit! Asistentul solar.